Yeah, Rolex pe încheietură, dar e din bazar. Viață de milionar pe credit bancar. Lux pe datorie, viață de vitrină, poze din Dubai, dar stau în chirie în garsoniera vecină. Story-uri cu șampanie, viață de magie, dar mâine vine banca și cere garanție. Lux pe datorie, viață de vitrină, mașina e în leasing, poza e divină. Toți cred că sunt bogat, că așa apare în story, dar cardul zice insuficient, asta e glory. Selfie lângă BMW, cheie împrumutată, caption succesul vine, dar rata e blocată. Tricou de firmă fake, scrie mare Balenciaga, dar dacă plouă tare îmi intră la apă geaca. Cafea la mall, poză cu laptop pe masă, business meeting boss, dar lucrez de acasă. Story cu hotel, piscină și palmiere, realitate stau la coadă la shawarma în cartier. Lux pe datorie, viață de carton, datadu zice boss, banca zice minus în cont. Lux pe datorie, viață de carton, internetul zice boss, banca zice minus un con. Lux pe datorie, viață de vitrină, poze din Dubai, dar stau în chirie în garsoniera vecină. Story-uri cu șampanie, viață de magie, dar mâine vine banca și cere garanție. Lux pe datorie, viață de vitrină, mașina e în leasing, poza e divină. Toți cred că sunt bogat, că așa apare în story, dar cardul zice insuficient, asta e glory. Coach pe internet, cursuri de milionare, promite bani rapizi din două seminare. Lanț mare la gât, zici că-i bijuterie, dar l-am luat din piață, 200 garanție. Selfie cu costum, zici că-s mare CEO, în realitate caut wifi la McDo. Story plin de aur, lanțuri și valoare, dar cardul zice fonduri insuficiente, frățioare. Lux pe datorie, viață de carton, internetul zice boss, banca zice minus în cont.